Iisus Hristos a murit la vârsta de 33 de ani, iar noi în coloana noastră avem 33 de vertebre. Interesant este faptul că mai există un ulei care se numește Hristos sau uleiul lui Hristos. Acesta urcă și coboară pe coloană timp de 28 de zile, iar a 28-a zi acesta lovește un nerv. Nervul acesta se numește vagus, care are forma unei cruci. Iar acest nerv, odată ce se întâlnește cu uleiul lui Hristos, moare pentru 2 zile și jumătate, iar a 3-a zi învie și din nou se reia acest ciclu. Nu spun lucrul acesta pentru că este doar o coincidență, pentru că coincidențele nu există. Însă Dumnezeu și-a lăsat amprenta în tine și în mine. Și-a lăsat amprenta în noi. Cred în Domnul Iisus din toată inima mea. Și cred că Dumnezeu a făcut lucrul acesta ca noi să ne putem cunoaște adevărata identitate. Și întrebarea mea este pentru tine: tu știi cine ești? Vezi tu? Biblia ne numește că suntem copii ai lui Dumnezeu. Și ne-a dat dreptul să ne numim copii ai Lui. Și nu numai că ne-a dat dreptul, dar și suntem copii ai lui Dumnezeu. Totodată avem 24 de coaste, 12 într-o parte și 12 în cealaltă. Pentru că sunt 12 discipoli al Domnului Iisus Hristos și cele 12 discipoli ale poporului Israel. Dumnezeu și-a lăsat amprenta în noi. Și da, Dumnezeu există. De aceea, dragul meu, ai încredere că Dumnezeu este cu tine și nu numai că este cu tine, este înăuntrul tău. Fii binecuvântat!